Curtea Europeană de Justiție s-a pronunțat în privința înființării Superligii Europei. Superliga Europei a fost lansată inițial în aprilie 2021 de către 12 mari cluburi europene, o competiție la care urmau să participe 20 de echipe, dar fără sistem de retrogradare și promovare. Curtea Europeană de Justiție a decis ca Superliga Europei să poată lua startul, iar cluburile nu pot risca nicio sancțiune din partea FIFA și UEFA. După această decizie rămâne totuși de văzut dacă Superliga Europei va reuși să se înființeze, iar meciurile dintre cele mai puternice formații ale continentului vor putea avea loc. Am câștigat dreptul de a concura, se termină monopolul UEFA. Fotbalul este gratis. Cluburile nu trebuie să se mai teamă că pot fi sancționate și își pot decide singure viitorul. Am un mesaj pentru fani. Propunerea noastră este ca toate meciurile să fie transmise gratuit, iar cluburilor le transmit că vor avea venituri garantate, a declarat Bernd Reichert, directorul unei companii care susține proiectul Superligii. Inițiatorii Superligii Europei au prezentat la începutul anului un decalog cu principiile de bază ale noului proiect de competiție, care ar urma să rivalizeze cu UEFA Champions League. În materialul publicat de către El País, președintele companiei A22 anunță că au apărut anumite modificări în proiectul Superligii Europei. Fotbalul european este în pragul abisului. Au apărut dezechilibre uriașe în rândul cluburilor din Europa, cluburi cu un trecut glorios, dar care astăzi sunt incapabile să concureze la cel mai înalt nivel. Am inițiat un proces de dialog privind viitorul fotbalului european. Din luna octombrie anului 2022 și până în prezent, am discutat cu aproximativ 50 de cluburi și cu alți actori importanți din acest domeniu. Concluzia unanimă a fost că fotbalul european este sub o amenințare serioasă. A venit momentul unor schimbări, se arată în document. În primăvara anului 2022, Agnelli și Florentino Perez, președintele lui Real Madrid, au prezentat modificări ale proiectului inițial. Marea noutate a Superligii era că această competiție nu mai era una închisă, ci permitea înființarea unei ligi suplimentare de 20 de echipe care să asigure promovarea în primul eșalon. Real Madrid, FC Barcelona, Atletico Madrid, Juventus, Torino, AC Milan, Arsenal, Manchester United, Manchester City, Liverpool, Chelsea și Tottenham și-au reiterat atunci dorința de a participa la proiect, însă UEFA a dezavuat și această variantă, iar cluburile au renunțat la a îl mai susține, cu excepția lui Juventus, Barcelonei și madrilenilor.